Salut, dragi pescari! Salut vizitatorii canalului de pescuit Pescarul Dobrogean. Numele meu este Lucian și astăzi am plăcerea să vă invit să urmăriți o partidă de pescuit la Hârșova. Cred în mai multe locuri, acum depinde și de activitatea pe care o avem. Am vizat mai multe locuri, nu stau să prind doar guvizi. Ținta urmărită astăzi și cu ce suntem pregătiți, am luat nadă pentru măreană. Măreana o urmăresc, am văzut în perioada asta se prinde măreană. Și dacă nu am succes cu măreana pe timpul zilei în praguri, o să mă duc pe o întinsură să prind morunaș. Să încercăm să prindem morunaș, că și ăsta ar merge. Acum să vedem ce va fi. E o zi superbă de noiembrie, care poți să stai la tricou. E ceva superb. Și ne vedem de pe malul Dunării. Nu uitați să vă abonați și să dați un share, vă rog frumos, pe mine m-ar ajuta acest lucru. Am revenit cu o specificație și că Dunărea e foarte scăzută. Apa este limpede. Pești ar fi între ape sau pe șenalul navigabil, unde e apa adâncă. Acum să vedem, vom încerca să facem o nadă care să provoace un nor de nadă când ajunge coșulețul pe fund. Să vedem dacă reușim să-l atragem. Așa ar fi specificațiile. Acum încercăm. Vom încerca și ceva la ce m-am gândit și ce am mai auzit. Să folosesc două aci. O să folosesc un ac mult mai sus decât coșulețul. Da, este ceva care este atipic pescuitul la feeder. Dar să vedem unde se hrănește. Asta e interesant. Interesant e să ne adaptăm la pescuit. Asta vreau să caut, să vedem cum va fi. Și ne-am instalat tabăra după două locuri care am fost și am umblat. Am văzut să căutăm praguri, să căutăm în zone în care am putea să prindem pește. Am sondat cu plumbul, nu am găsit. Apa e destul de ok, 4-5 metri, la un 30 de metri de mal, e ok. E foarte scăzută Dunărea în zona asta. În zona asta de prins pește am prins, dar nu pe apă scăzută, când era apa în mal. Am văzut aici un canal, se vede un canal de sus din apă, se vede un canal și să vedem și noi cum se prezintă acel canal. Așa sper să fie apă mai adâncă și să am șansa să prind ceva. Am făcut nada de măreană, am pus cânepă, semințe de cânepă, am mai pus și făină de pește. Acum să vedem ce rezultate vom avea, că cum spuneam, urmărim măreana astăzi, o căutăm. Am prins bineînțeles și un guvide. La următorul guvide pe care îl prind o să-l pun la răpitor, la shallow. Să vedem ce vom prinde. Sper să am ce să vă arăt pe cameră. Dacă nu, în 2-3 ore nu prind nicio albitură, mă voi duce într-o zonă în Hârșova, în oraș,
să pe o întinsură să stau noaptea, să văd seara. Eu așa mă bănuiesc că va ieși peștele să mănânce, el se hrănește noaptea acum la pasta scăzut. Acum se vede. Încercăm. Măcar să vedem culoarea. O plătică, un morunaș. Am ajuns pe un nou loc. Cum ziceam, în Hârșova. Aici e o zonă foarte populată de pescari din Hârșova. Doar guviți se prind. Așteptăm să se însereze seara să vedem ce se întâmplă. Cum și în ce fel. Văd peste tot embarcațiuni, bărci cu cortul, mașini pe partea cealaltă. Dar mort de vreo săptămână, două, spun localnici. Cum bănuiam, seara, s-a lăsat seara. E 6 fără ceva, cer scuze. Și deja e activitate. Prins un cărășel și o plătică în mal. Acum m-am aruncat în larg să vedem dacă talia se schimbă sau dacă peștele stă doar în mal. Să ne distrăm puțin. E o seară de noiembrie superbă. Și o să vă arăt peștii înainte să îi eliberez. Guvizii și obleții, bineînțeles, i-am eliberat pe cei pe timpul zilei. Și plăticuța, am un cărășel oprit. O să mă opresc să vă arăt peștii prinși. Am revenit cu concluziile acestei. S-ar putea să fie ultima partidă pe anul ăsta la Dunăre. Acum să vedem, pentru că voi fi plecat în concediu o săptămână. Și nu știu dacă voi avea timp după aceea să merg la pescuit la Dunăre. Asta să vedem dacă are ce temperatură are apa în Dunării. Momentan are 12 jumate. Am avut o mică activitate la început la ora 6. Am prins un cărășel, o plătică cât palma. Am avut o scăpare, o trăsătură care mi-a scăpat. Și am mai avut în jur de 7. Am schimbat după aceea și dimensiunile strunei, și acu, și distanța față de care lansam. Nu s-a mai prezentat niciun pește. Am avut în jurul orei 7 seara, am avut o trăsătură violentă, frumoasă, nu violentă. Și cam atât. Astea sunt concluziile acestei partide. Cu siguranță ne vom vedea anul ăsta de pe malul canalului cu apă caldă de la Cernavodă, că fiind aproape de el îmi permis să ajung mai des. Sper că dacă nu măcar o dată pe săptămână, măcar o dată la 2 săptămâni. Și nu vă uitați să vă abonați pe canalul de pescuit Pescarul Dobrogean. Vă urez sănătate și să ne vedem și să ne auzim cu bine. Să fim sănătoși și aveți grijă de voi, fire întinse.